Doamne Dumnezeul meu, izvor nesecat de bucurii și de fericire, Tu, Cel ce vindeci toate rănile trupești și sufletești, Cel ce te-ai arătat nouă după marea mila Ta și ne-ai spălat de toate păcatele, pe Tine, prea bunule, ce-mi ești liman în primejdii, mângâietor în tristețe, apărător în întuneric și veșnic izbăvitor de necazuri, te rog, ascultă ruga mea și luminează-mă în această zi cu poruncile Tale și cu brațul Tău cel înalt. Pacea Ta dă-mi-o și mie, iubitorule de oameni, și ferește-mă pe mine de poală și de durerile de tot felul. Izbăvește-mă, Doamne, de toate vicleșugurile vrăjmașilor, cei văzuți și nevăzuți, și de toate amenințările lumești. Risipește răutatea și mânia și înconjoară-mă cu Duhul Tău cel Sfânt, într-o pace și belșug. Fii-mi alături, atot iubitorule, învățându-mă să fac doar voia Ta și îndrumă-mă să calc pe drumul dreptății și al smereniei. Întărește-mi credința, Doamne, ca pe o stâncă și dă-mi sănătate și veselie ca să-ți pot cânta mereu slava, căci astăzi în Tine nădăjduiesc și la Tine mă închin cu credință și pe Tine te chem să mă scoți pe mine din nevoi, să risipești necura greșelilor și să tămăduiești, prea curatule, neputința sufletului meu, învrednicindu-mă cercetării Tale și dăruindu-mi bucurie din bucuria Ta, cea fără de margini, căci doar iubirea Ta e veșnic neobosită și fără de sfârșit. Și doar pe Tine te cunosc, ca pe comoară de minuni, vindecător plin de har și izbăvitor al păcatelor noastre. Acum și pururea și în vecii vecilor. Nu uita să împarți această rugăciune și cu alte persoane din viața ta. Și dacă nu ai făcut-o până acum, abonează-te la canal pentru și mai multe rugăciuni creștine. Dumnezeu fie cu tine!